Eram gata să mă căsătoresc. Rochia albă perfectă, voalul peste umeri și muzica care umple aerul. M-am îndreptat spre altar, simțind ochii tuturor asupra mea. Logodnicul meu mă aștepta la capătul culoarului și ar trebui să fiu fericit, nu? Dar un gol ciudat a cântărit greu pe pieptul meu și fiecare pas se simțea mai dificil. M-am uitat în jur încercând să mă abat gândurile. Atunci privirea mea a întâlnit-o pe a lui, socrul meu. Ochii lui erau adânci, intensi și ceva în ei m-a captat. Am simțit o confuzie intensă. Acest bărbat în vârstă, cu privirea lui constantă, părea să-mi citească sufletul, de parcă ar fi știut haosul care se petrecea în mine. Restul ceremoniei a trecut neclar. Abia îmi amintesc cuvintele preotului sau vocile din jur. Tot ce mă puteam gândi era acel moment ciudat și inexplicabil. De îndată ce a început petrecerea, am încercat să o ignor, dar ochii socrului meu i-au întâlnit de mai multe ori pe ai mei. Am simțit ceva puls în mine, ceva ce nu voiam să recunosc. Nu era nervozitate, era ceva mai întunecat și mai incontrolabil. Au trecut orele, iar la un moment dat, am simțit nevoia să scap de petrecere, de gălăgie, de tot. M-am dus în grădină, căutând aer curat, încercând să scap de acel vârtej. Dar nu puteam să stau mult timp singură. La scurt timp, a apărut socrul meu, tăcut și impunător. S-a apropiat fără să spună nimic și pentru o clipă ne-am uitat unul la celălalt. Parcă niciunul dintre noi nu avea nevoie de cuvinte pentru a înțelege ce se întâmplă. Acea tensiune, acea apropiere periculoasă, ceva în mine tângea după ea. Dar o voce a rațiunii a țipat în mine, avertizându-mă de pericol. Eram pe cale să trec o linie pe care nu o puteam întoarce niciodată. Încă uluit de întâlnirea din grădină, m-am întors la petrecere, încercând să mă comport de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Soțul meu fericit și lipsit de griji era înconjurat de prieteni și familie și totul părea perfect. Dar am purtat o greutate întunecată. Un secret pe care abia l-am putut accepta. Privirea intensă a socrului meu încă mai ardea în minte, ca o flacără pe care nu o puteam stinge. Câteva ore mai târziu, însă, m-am simțit obligat să-l caut. Ca o marionetă controlată de un impuls căruia nu i-am putut rezista, m-am dus în camera din spate unde era singur, ținând în mână un pahar de vin, aproape de parcă m-ar fi așteptat. Am simțit că inima îmi bate viteză și totul în jurul meu părea neclar, cu excepția lui. Fără să știm exact cum s-a întâmplat, trupurile noastre s-au apropiat unul de celălalt și într-o clipă ni s-au întâlnit gurile. Șocul acelei alegeri a căzut asupra mea ca o greutate insuportabilă. Știam că este o greșeală, o trădare care mă va marca pentru totdeauna, dar în acel moment nu m-am putut opri. În acel sărut, am simțit o eliberare a tot ceea ce era prins în mine, frică, îndoială, remușcări. A fost un act impulsiv și devastator. De îndată ce am plecat, realitatea s-a prăbușit peste mine ca o furtună. Mi-am dat seama că am depășit o linie interzisă și nu știam cum să fac față consecințelor. M-am uitat în jur, sperând că nimeni nu l-a văzut, dar știam că nu putea rămâne ascuns pentru totdeauna. Ar trebui să port acest secret cu mine, trăind o minciună care ar putea distruge totul și pe toți cei din jurul meu. Dar o parte conflictuală din mine încă tângea după el. Și asta m-a îngrozit cel mai mult. A doua zi dimineața, m-am trezit cu o senzație insuportabilă de greutate în piept. M-am uitat într-o parte, iar el era, soțul meu, încă dormind liniștit. Era greu de crezut că cu doar câteva ore înainte făcusem ceva atât de neconceput. Corpul meu era acolo lângă el, dar mintea mea era prinsă în amintirea acelui sărut interzis cu tatăl lui. M-am ridicat cu grijă ca să nu-l trezesc, simțindu-mă ca un străin în propria mea viață. M-am dus la oglindă și m-am uitat la reflexul meu, încercând să recunosc femeia care se căsătorise cu o zi înainte. Acea alegere, acel moment impulsiv. Cum a putut ceva atât de scurt să fi distrus atât de mult? Parcă eram prins în lanțuri invizibile, incapabil să scap de vinovăție și dorință. În timpul micului dejun cu familia, fiecare cuvânt și zâmbet fals erau ca niște pumnale. Am încercat să mă concentrez asupra conversațiilor și formalităților, dar de fiecare dată când ochii mei întâlneau pe cei ai socrului meu, greutatea secretului părea să-mi sufoce inima. Și el? Părea calm, senin, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Acest contrast m-a făcut și mai neliniștit, dar știam că, în interior, purta și el amprenta ceea ce făcusem. Mai târziu, când toată lumea se pregătea pentru o scurtă recepție în grădină, s-a apropiat de mine. Cuvintele lui erau scurte, dar precise, cu un ton al vocii care părea să știe exact ce simțeam. Trebuie să vorbim, dar la altă dată. Acea frază mi-a tot răsunat în minte, ca o promisiune care ar putea fie să atenueze, fie să distrugă tot ce a rămas din pacea mea. Din acel moment, fiecare minut cu soțul meu a devenit un chin. L-am iubit, sau cel puțin așa credeam până cu o zi înainte.
Dar acum totul părea confuz, de parcă viața mea ar fi devenit o rețea de alegeri greșite și impulsuri incontrolabile. Nu știam dacă voi putea face față mult timp. Oricât am încercat, acel sărut și privirea socrului meu erau lanțuri invizibile care nu mă lăsau în pace. Eram sfâșiat între dorință și frică, dar știam că cu fiecare clipă mă apropiam de dezastru. A sosit după amiaza și am simțit că fiecare secundă se prelungește într-o eternitate. În cele din urmă, a apărut oportunitatea conversației noastre. Cu inima bătând în viteză și mintea încețoșată, mi-am urmat socrul într-un loc retras, departe de ochii curioși ai familiei. Ne-am trezit în cel mai retras colț al grădinii vechiului conac, înconjurat de ziduri înalte de piatră și copaci care păreau să ne protejeze secretul. S-a uitat la mine și, în acea clipă, nu a fost tatăl soțului meu și nici omul impunător pe care l-am respectat întotdeauna. Acesta a fost cineva care a împărtășit aceeași vinovăție, aceeași povară. Am simțit un amestec de teamă și ușurare când i-am auzit cuvintele șoptite: trebuie să ștergem ceea ce s-a întâmplat. Pentru binele tuturor. Acea propoziție ar fi trebuit să n-aducă pace, dar în schimb mi-a trezit o dorință latentă care lupta să rămână latentă. Am dat din cap în acord, dar corpul meu nu s-a supus logicii. Oricât de mult știam că are dreptate, ceva în mine tângea să încalce toate regulile și să urmeze acel impuls până la capăt. Cu toate acestea, viețile noastre erau deja învăluite în minciuni și omisiuni și știam că, dacă vom continua, sfârșitul va fi devastator pentru toată lumea. De ce te-ai căsătorit cu el? Întrebă el deodată, cu o răceală care mi-a făcut inima să se oprească. Întrebarea aceea cuprindea tot ce încercam să îngrop, golul pe care l-am simțit, îndoiala, regretul. Cuvintele mele au ieșit tremurând, am crezut că ar fi corect. Am crezut că ar putea umple golul acela. S-a apropiat, aproape instant, de parcă ar fi știut că suntem pe cale să trecem de o linie fără întoarcere. Dar înainte să poată spune ceva, am fost întrerupți de zgomotul pașilor. Au fost doar câteva secunde, dar au fost suficiente pentru a ne despărți și a ne aminti de realitate. Ne-am întors la petrecere, fiecare dintre noi purtând în tăcere cuvintele nerostite și emoțiile neexprimate, știind că ne afundăm și mai mult într-o prăpastie fără ieșire. Săptămânile care au urmat au fost torturi tăcute. Am încercat să trăiesc viața de proaspăt căsătorit cu soțul meu, dar totul părea fals, ca o piesă în care jucam rolul unei soții devotate, în timp ce înăuntru eram în ruine. Întâlnirile cu socrul meu au fost scurte și pline de tensiune, de parcă secretul nostru ar fi descoperit în orice moment. De fiecare dată când îl vedeam, dorința și vinovăția se ciocneau în mine, creând o bătălie pe care abia o puteam controla. A continuat să-și păstreze distanța, împlinindu-și promisiunea de a nu lăsa asta să meargă mai departe. Dar tăcerea dintre noi era atât de intensă, încât părea să umple aerul, ca un țipăt pe care nimeni altcineva nu-l putea auzi. Am început să mă întreb dacă el a simțit la fel sau dacă, pentru el, totul a fost doar o greșeală care ar trebui uitată. Gândul acela mă roade. M-am simțit sfâșiat între nevoia de a șterge totul și dorința ca, cumva, să nu mă poată uita nici pe mine. A fost un joc de iluzii și minciuni, iar eu eram din ce în ce mai prins. Apoi, la o cină în familie, nu am putut să nu fiu șocată când am observat o privire subtilă a socrului meu. A fost un moment trecător, dar m-a făcut să simt că și el suferea în tăcere. Dar acel moment a fost scurt, pentru că curând și-a îndepărtat privirea și a zâmbit din nou de parcă nimic nu l-ar fi deranjat. Fiecare zâmbet, fiecare propoziție spusă în noaptea aceea suna ca o minciună. Știam că trăiesc într-o realitate care s-ar putea prăbuși în orice moment și că, dacă s-ar întâmpla, toată lumea ar fi devastată. Voiam să fug, să scap de acea pânză de minciuni pe care o țesesem eu însumi, dar nu știam cum. Și, în același timp, o parte din mine a rămas blocată cu el, în tăcere și disperare. În acea noapte, întinsă lângă soțul meu, mi-am dat seama că greutatea tăcerii mele mă îngreunează și că, mai devreme sau mai târziu, totul avea să se încheie și probabil că nu ar fi bine. Pe zi ce trecea, tensiunea dintre mine și socrul meu devenea din ce în ce mai insuportabilă. Tăcerea plină de secrete, greutatea a ceea ce am ascuns. Era ca o frânghie pe cale să se rupă. În scurte momente, când nimeni nu ne privea, îmi arunca priviri care păreau să spună tot ce evităm să discutăm. Acel bărbat care trebuia să fie figura mea de sprijin a familiei a fost de fapt complicele meu în cea mai mare greșeală din viața mea. Într-o noapte ploioasă, bariera dintre noi a cedat în cele din urmă. Timpul părea să reflect frământările care existau în mine, cu tunetele răsunând ca furtuna în inima mea. Eram singur acasă, așteptându-le pe soțul meu care lucra până târziu. Un mesaj de pe telefonul mobil care spunea pur și simplu: trebuie să vorbim. Era el, socrul meu, care ne cerea să ne întâlnim în parcul părăsit, pe marginea unui deal, unde nimeni nu ne-ar vedea vreodată. Am simțit un fior de anxietate și teamă când ieșeam din casă, dar ceva mă împingea spre ea.
Când am ajuns la loc, l-am găsit stând sub un copac, cu o expresie întunecată și o privire întunecată. De îndată ce ne-am văzut, s-a lăsat liniștea între noi. S-a apropiat și am simțit intensitatea respirației, amestecată cu ploaia care începea să cadă din ce în ce mai puternic. Acest lucru trebuie să se oprească. Amândoi știm că acest secret ne distruge, a spus el, cu vocea fermă, dar tremurând de emoție. Am dat din cap, fiind de acord cu cuvintele, dar corpul meu nu părea să vrea să asculte rațiunea. Înainte să pot răspunde, el m-a prins de față și ne-am sărutat din nou, de data asta de parcă lumea din jur nu ar exista, de parcă acel moment ar fi ultimul dinaintea abisului. În mijlocul ploii și al sărutului disperat, am știut că încălc, încă o dată, fiecare promisiunea pe care mi-am făcut-o, dar nu a putut rezista. Mă scufundam, conștient că nu mai există întoarcere, iar abisul în care ne scufundam avea să ne înghită odată pentru totdeauna. După acea noapte în parc, greutatea vinovăției s-a intensificat. În fiecare dimineață, alături de soțul meu, devenea mai greu de suportat, de parcă prezența lui ar fi fost o amintire constantă a trădării mele. Era amabil, gânditor și în zâmbetul lui am văzut încrederea pe care o avea în mine, o încredere pe care știam că am rupt-o. Conflictul dintre dorința interzisă și dragostea autentică a devenit insuportabil. Eu și socrul meu ne-am îndepărtat mai mult, fiecare retrăgându-se în propria noastră agonie. Dar această separare nu a diminuat legătura care exista acum între noi. La cinele în familie, înfățișările erau deghizate, dar inima încă îmi bate mai repede de fiecare dată când îl vedeam. Trăiam într-un paradox, tânjeam după prezența lui și, în același timp, voiam să șterg toate urmele a ceea ce făcusem. Apoi, într-o noapte, soțul meu a observat neliniștea mea. "Ești atât de distant, s-a întâmplat ceva?" întrebă el, cu vocea plină de îngrijorare. M-am forțat să zâmbesc, negând orice problemă, dar în interior știam că simțea că ceva nu este în regulă. Mintea mi s-a umplut de întrebări, ca un coșmar de care nu puteam scăpa. Dacă știe? Dacă secretul meu iese la iveală? Era o chestiune de timp până când cineva a observat crăpăturile crescând în căsnicea mea. Mai târziu în aceeași noapte, am primit un mesaj de la socrul meu. Ne-a propus să încheiem totul deodată, mărturisiri, secrete și iluzii. "Trebuie să spunem adevărul și să acceptăm consecințele," a spus el, fiecare cuvânt răsunând ca o chemare la distrugere. M-am simțit prins între dorința de a mă elibera și teama de a pierde totul. Știam că dacă am mărturisi adevărul, consecințele ar fi copăleșitoare. Dar, în același timp, eram în pragul nebuniei, mistuită de un secret care mă mănâncă înăuntru. Decizia părea inevitabilă, iar greutatea tăcerii era deja insuportabilă. A doua zi, l-am întâlnit pe socrul meu în același parc în care secretul nostru fusese sigilat. De data aceasta, însă, întâlnirea nu a avut același sentiment de dorință. A fost greutatea adevărului care ne-a unit. Părea mai bătrân, de parcă ultimele zile l-ar fi marcat ireversibil. Și poate că era adevărat, pentru că amândoi știam că, oricare ar fi alegerea noastră, vom ieși altfel. "Trebuie să spunem adevărul," repetă el, cu vocea încordată și hotărâtă. Am simțit că mi se scufundă inima. La urma urmei, știam că are dreptate, dar frica de a pierde totul m-a consumat. "Fiul meu merită să știe. Și merit să știi în ce te bagi," spuse el, pe tonul lui sever, aproape amenințător. Mâinile întremurau și lacrimile au început să cadă când încercam să-mi organizez gândurile. M-am uitat la bărbatul cu care am împărtășit cel mai întunecat secret al vieții mele și mi-am dat seama de tragedia pe care o reprezenta. Am ruinat o familie întreagă, nu doar a mea, ci și a lui. Și dragostea autentică pe care o simțea soțul meu pentru mine era pe cale să fie spulberată de trădarea mea. După o lungă discuție, am ajuns la o decizie. Am spune adevărul, dar nu împreună. Ar fi fiecare pentru ei înșiși, înfruntând durerea și rușinea propriilor alegeri. Realitatea acestei înțelegeri m-a lăsat să mă simt gol, dar știam că era singura cale de ieșire din acel labirint. Pe când mergeam acasă în acea noapte, ploaia a început să cadă din nou, de parcă cerul ar reflecta greutatea sufletului meu. Îndoiala mă roade, chiar aș avea curajul să spun adevărul? Și dacă aș mărturisi, cum aș putea să-mi înfrunt soțul știind durerea ireparabilă pe care o va provoca? Nu știam pe ce cale să merg, dar știam că adevărul se apropia și, odată cu el, distrugerea inevitabilă a tot ceea ce știam. Dimineața spovedaniei a sosit ca o sentință. Am stat treaz toată noaptea, examinând fiecare cuvânt, fiecare detaliu despre cum îi voi spune soțului meu adevărul care ne va schimba viața pentru totdeauna. Aerul din cameră se simțea greu, sufocant. S-a așezat în fața mea, cu un zâmbet obosit, fără să-și imagineze că, în următoarele minute, lumea lui se va prăbuși. Vocea mea era slabă la început. "Trebuie să-ți spun ceva," am început eu, cu ochii ațintiți pe podea.
La fiecare cuvânt, i-am simțit privirea îngrijorată, în timp ce mintea mea încerca să-și adune curajul să nu se destrame înainte de a termina. Îți amintești noaptea anunții noastre? Am întrebat, iar el a dat din cap, confuz. Am respirat adânc, simțind greutatea cuvintelor care au urmat. Am făcut o greșeală pe care o regret profund. A fost cu tatăl tău. Șocul îi cuprinse fața. Ochii lui, care tocmai reflectaseră dragoste și încredere, acum arătau o durere profundă, de parcă totul în jurul lui ar fi devenit un coșmar. S-a ridicat, plecând, iar tăcerea care a urmat a fost cea mai dureroasă pe care am trăit-o vreodată. Am simțit lacrimile curgându-mi pe față, dar știam că acum nu se mai poate întoarce înapoi. De ce? Întrebă el, cu vocea plină de rănire și neîncredere. Am încercat să explic, dar știam că nicio justificare nu putea alina durerea pe care i-o provocasem. Ai distrus totul, viața noastră, familia noastră. Părea pierdut, de parcă pământul ar fi dispărut sub picioarele lui. Și știam că am fost responsabil pentru această distrugere. Durerea din ochii lui m-a făcut să vreau să dispar. Era o dragoste pe care o trădasem în cel mai rău mod, iar acum tot ce ne mai rămânea era ruina. A părăsit încăperea fără să spună altceva, lăsându-mă în pace, cu consecințele alegerilor mele răsunând în minte ca un bocet nesfârșit. Tăcerea din casă era copăleșitoare. Eram singur, înconjurat de amintiri din tot ceea ce pierdusem, conștient că nimic nu va mai fi la fel. Zilele care au urmat au fost devastator de goale. Soțul meu nu a venit acasă, iar în liniștea camerelor goale, mintea mea era bântuită de imagini din acea noapte fatidică și de expresia rănită de pe chipul lui când a aflat adevărul. Nu mai știam unde să caut mângâiere, deoarece totul în jurul meu îmi amintea de devastarea pe care o provocasem. Într-o după-amiază, în timp ce încercam să-mi organizez mintea și să-mi dau seama cum să reconstruiesc ceva din bucățile rupte din viața mea, am primit un telefon. Era mama soțului meu, cu vocea crăpată de disperare și confuzie. Ea a explicat că a plecat fără să spună unde se duce și a fost incomunicat de zile întregi. Frica m-a dominat când mi-am dat seama că poate fi în pericol, depășit de suferința și disperarea pe care le provocasem. Am fugit la casa părinților lui, unde l-am găsit pe socrul meu, cu fața palidă și cu ochii plini de vinovăție. El știa la fel de bine ca mine că trădarea noastră a precipitat această tragedie. Unde este el? Ce am făcut cu el? Am întrebat, cu vocea tremurândă, plină de o angoasă care mă mistuia. În ochii lui, am văzut aceeași teroare pe care am simțit-o, dar și ceva mai profund, greutatea remușcării ireparabile. După ore întregi de căutări și necazuri, am aflat cele mai proaste știri posibile. Soțul meu fusese găsit, dar nu așa cum ne așteptam. Își luase viața, incapabil să facă față greutății trădării, pierderii încrederii și suferinței. Durerea s-a transformat în ceva de nesuportat în interiorul meu, un curent care părea să mă tărască în fundul unei gropi fără ieșire. La înmormântare, greutatea vinovăției a fost atât de groasă încât aproape m-a oprit să respir. Am simțit toate privirile de dispreț și judecată, dar cel mai rău dintre toate a fost a mea. Stând lângă mormânt, mi-am dat seama că pedeapsa mea nu va fi scurtă. Aș purta pentru totdeauna povara a ceea ce am făcut, trăind în penitență constantă, știind că am distrus persoana care m-a iubit cel mai mult. Până la urmă, a rămas doar golul, un ecou întunecat al unei iubiri care a existat cândva și pe care eu însumi am condamnat-o la distrugere. Dacă ai fost afectat de această poveste și vrei mai multe povești captivante și interesante ca aceasta, abonează-te la canal și activează notificările pentru a nu rata nicio actualizare. Dacă ai fi fost în locul ei, ai fi mărturisit adevărul, chiar știind consecințele? Împărtășește-ți părerea în comentarii.